Ce departe e ochiul luminii. Noaptea se scufundă în eclipse coagulate pe umbre, cu tăcerea sensului invers al cuvântului și în ecoul ce se prăbușește, scriu virgulă după virgulă. Ce departe e lumina. Tranșeele lasă iluzii încercănate. Sapă, scurmă neputința de a ajunge din urmă răsăritul. Aridă neuitarea. Merge înainte, pășind sterp în urma neajunsului de a fi acolo. Trupul tău caută încă nervura atingerii, așternută pe ultimul abandon al mâinilor răstălmăcite. Cum ar fi să rostești cuvinte amnezice, remodelând imaginea?